toate lucrurile Lui, de toți slujitorii Lui, de toată slujia Lui, de toată cuția mea. Lapă pe fiul de Satana, lapă pe fiul de Satana, de toate lucrurile Lui, de toți slujitorii Lui, de toată slujia Lui, de toată cuția Lui. Ai lepădat pe fiul de Satana, am lepădat pe fiul de Satana. Ai lepădat pe fiul de Satana, ai lepădat pe fiul de Satana. Ai împreunat pe fiul cu Hristos, ai împreunat pe fiul cu Hristos, ai împreunat pe fiul cu Hristos și crezi lui ca un împărat și Dumnezeu. Zicem împreună cu toți. Cred într-un Dumnezeu, Tatăl Atotțitorul, Făcătorul Cerul și al Pământ, Văzătorul tuturor și nevăzutelor, într-un Domn Iisus Hristos, Fiul Dumnezeu, un născut care din Tatăl s-a născut mai înainte în veci. Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat, Dumnezeu adevărat, născut iar nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl prin care toate, care pentru noi oameni și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din cer, s-a întrupat de la Duhul Sfânt, Fecioara Maria s-a făcut om. S-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat, a pătimit, s-a îngropat și a înviat a treia zi. S-a înălțat la cer și și-a dreapta Tatăl și iar va să vină cu slavă, să duce vii și morți apoi în Părăție Pământ. Duhul Sfânt, Domn de viață, Făcător, a din Tatăl cu cer, împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și mărit ca tot, într-una sfântă, sobornicească, apostărească biserică, mărturisești cu botezul pe iertarea păcatelor, de primirea morților și viața veacului ce va să fie în veci. Amin. Ați împreunat pe Fiul Hristos? Ați împreunat pe Fiul Hristos? L-am împreunat pe Fiul Hristos și l-am împreunat pe Fiul Hristos. Binecuvântat este Dumnezeul nostru, care voi ca toți oameni să mântuiască în acolo și adevărat purea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește. Stăpâne, Doamne, Dumnezeu nostru, cheamă pe robul tău acesta, Paul Constantin, că tu în acea sfântă și învredniciți pe dâns de acest dar mare al Sfântului Botez. Dezbracă-l pentru cele vechi, înnoiește pentru viața de veci și umple de puterea Sfântului Duh spre unie cu Hristos, ca să nu mai fie de acum fiul al trupului, ci fiul al împărăției tale. Cu bunăvreme și cu harul unde am spus tu că nu te-am treasă cu viața Făcătorul, acum pururea și în veci și vecilor. Amin. Faceți-vă rog, două spune în pături ca să nu udă pe care, da?